Salutare! Astăzi plecăm spre Kazbek. Am fi vrut să avem un nivel de energie mai mare, dar nu se poate. Acum la început de vlog. Pentru că deja suntem în fleașcă. Deja suntem în Tbilisi. Deja suntem în fleașcă. Suntem în Didrube de vreo 2 ore aproape. Da. Adică în stația de autobuze, microbuze, piață, Didrube. Am plecat din Bacuriani dimineața la 8 și după am venit în Didrube unde e haosul de pe lume și încercam să ne găsim și noi locuri ca lumea în microbuz. În primul la care am ajuns nu erau locuri, nu mai aveam loc să ne punem bagajele și le-am mai așteptat pe următorul. Ne spun că nu putem să punem bagajul în spate, că ar fi full, dar de fapt nu e full, că dacă vin georgienii pot să-și pună bagajul în spate, dacă vin străini, trebuie să plătească loc de bagaj și atunci îți pui bagajul pe scaun. You gonna read that? Yeah? Și eu vreau să văd dacă vine cineva și ne zice că de ce ne-am pus bagajele pe scaun. Dimineața am plecat cu gândul că o să plecăm cu autobuzul de 8. Am ajuns la 7:30 acolo. Autobuzul era plecat, dar era venit ăla de 9. Care a plecat la 8 și 5, 10. Deci e haos. La ei, în momentul în care s-a umplut autobuzul, a plecat. Degeaba te bazezi pe orarele astea sunt așa orientative. Nu înțeleg de ce nu au autocare când toate microbuzele astea sunt pline. Ce, ești fleașcă? Da, știu. Am exercitat asta de o lună jumate aproape. Autocare sunt doar pe rutele astea principale, Batumi, Kutaisi, Tbilisi. Da. Și de obicei pleacă în aeroport, aia e problema. Dacă mergi în Mestia sau Kazbek sau Tel Aviv sau pe unde am mai fost noi, tot timpul sunt microbuze din astea mici. Am plecat? Da. Mergem cu geamurile deschise, așa în față și în spate și așteptăm să prindă viteză să se facă curent. Distanța de la Tbilisi la Kazbek e de circa 154 de kilometri și cu marșrut ca microbuzul local ajungi la destinație în cam 3 ore și jumătate în funcție de trafic. Drumul este o atracție în sine, cu peisaje spectaculoase și o mulțime de puncte de belvedere. Este cunoscut ca The Georgian Military Highway, faimoasa autostradă militară georgiană, deși nu e chiar o autostradă. Este singura arteră de circulație care leagă Georgia de Rusia și, din acest motiv, drumul este foarte tranzitat de tiruri și camioane care transportă mărfuri între Rusia, Turcia și alte țări mai îndepărtate. Șoseaua militară georgiană nu se încheie în satul Stepan Sminda, unde ajungem azi, ci continuă până în Rusia, în Vladikavkaz, asigurând astfel legătura între capitala Georgiei, Tbilisi, și capitala Oseției de Nord. Șoseaua a fost construită pentru a lega zonele ocupate de Rusia de la nord de Caucaz cu orașul Tiflis, azi Tbilisi, pe atunci cel mai important centru din Transcaucazia. Pe acest drum se află și monumentul prieteniei dintre Rusia și Georgia, un monument imens construit din beton în 1983 pentru a comemora relațiile de prietenie dintre cele două țări. Mulți turiști vin aici pentru că este un minunat punct de belvedere. Spre deosebire de alte zone muntoase din Georgia, care sunt izolate în timpul iernii, drumul spre Kazbek este deschis tot timpul anului, fiind singura arteră de circulație dintre Georgia și Rusia. Cu microbuzul local nu pot să spun că am avut parte de un drum foarte confortabil. După cum eram deja obișnuiți în Georgia, nu am avut aer condiționat, însă a fost varianta cea mai convenabilă ca preț. Am plătit 45 de lari pentru 3 locuri. Un loc era pentru rucsacii noștri, după cum vă spuneam mai devreme. Deci, un bilet de o persoană ne-a costat 15 lari, adică în jur de 27 de lei. Există și varianta cu transfer privat. Sunt șoferi în autogara din Tbilisi care asigură transfer privat la Kazbek și costurile încep de la 45 de lari de persoană, adică undeva la 80 de lei.
Dar chiar și în cazul transferului privat nu e de așteptat să fie aer condiționat. Șoferii în Georgia, chiar dacă au mașini cu aer condiționat, tot cu geamul deschis merg. Am ajuns în Stepan Sminda. Deci așa arată satul ăsta fix la baza muntelui. Pe undeva pe aici ar trebui să fie guest house-ul la care ne-am cazat. Și să mergem să-l căutăm. Ajunși în Stepan Sminda, am fost impresionați să găsim aici una dintre cele mai pitorești priveliști pe care le-am văzut noi până acum de când călătorim. Munții se înalță chiar de la limita satelor și nu știu dacă mai văzusem ceva așa de frumos. Stepan Sminda este o mică localitate la 1740 de metri altitudine, cu mai puțin de 4000 de locuitori. Satul este situat la circa 12 km de granița cu Rusia, la poalele impunătorului munte Kazbegi sau Kazbek. Cu o altitudine de 5054 de metri, este cel mai înalt munte din estul Georgiei și al treilea cel mai înalt din țară. Am găsit cazarea. E o cameră cu 3 paturi și baie. Și avem un loc de stat afară. Suntem fiert ciopăriți de căldură. Speram să fie mai răcoare, dar nu e. Adică e mai răcoare, dar nu ne așteptam. Mai cald decât la Bacurianu. Da, e mai cald decât la Bacurianu. Bine, seara oricum o să se răcorească, dar orică suntem așa de pe drum. Mi-a fost foarte cald pe drum. Și sunt cartofi. Cartofi? Da. Da, suntem ca la țară aici. Și mi-a fost așa de cald pe drum. Ce faci? Merge cu meța. Lasă-o jos. Am văzut și Kazbegi muntele. Nu știu dacă se vede aici. Acum că soarele încă să... Da, e soare. E undeva acolo, după copacul ăsta. Dar o să-l tot vedem. Bine că am ajuns. Hai că nu a fost chiar așa. Mi-a fost foarte cald. Da, gata, nu te mai lasă. Și aici plănuim să stăm. Nu plănuim, stăm. Stăm, dacă am plătit 5 deja nopți. 5 nopți, da. Da, așa. Da, 5 nopți. Că deja ne-am luat cazare și mai departe. Da. Așa că doar 5 nopți. Gata, ne-am făcut duș. Ne-am refreșuit. Și am ieșit un pic la plimbare, prin sat. Acolo e Kazbegi, muntele. Și în față se vede și biserica, cum se numește? Ghergheti. Ghergheti, da. O să mergem și noi la ea. Da, cred că mâine. Da. Și după muntele Kazbegi, adică vârful e exact pe granița dintre Georgia și Rusia. Deci dincolo e Rusia, dincolo de munte. Da, Suntem la 12 km distanță de graniță. Acum mergem să vedem și noi dacă găsim un centru info, ceva. Da, și să căutăm magazine, să ne luăm de mâncare. Dar nu e așa de mare, e satul în oraș, nu? E sala, da. Și Stepan Sminda înseamnă Sfântul Ștefan. Sigur, sigur? Da. Că eu așa Am știam. căutat și eu, că nu Eu, știam. da, eu nu știam ce toate localitățile se cheamă, se termină în Sminda, unele. Păi Sfânt, probabil. Da. Da. Era și Nicol Sminda, care înseamnă Sfântul Nicolae. Da, pentru că toată lumea zice că merge la Kazbegi, dar de fapt merge în Stepan Sminda. Păi da, pentru că atunci când a fost sub Uniunea Sovietică, i-au schimbat numele în Kazbegi. După, prin 2006 au schimbat iară din Kazbegi și lumea e confuză, nu știu. Ah, ok. A rămas cu aceeași... Nu doar din cauza muntelui. Nu, dar nu știu exact de ce Uite aici, casa, de ce au schimbat ei. Vai, ce frumos e asta. casa visurilor. Da, una din asta îmi trebuie și mie. Și
Uite încă una acolo. Într-un peisaj din ăsta, nu? Da, păi normal că doar nu o să-mi pun o casă de asta la câmpie. Da, nu știu de ce au schimbat numele cu roșii. Pentru că... înseamnă că și Adică, era. păi da, și ei sunt Da, da. credincioși. Da, când pe vremea comuniștilor nu erau... Da, asta e. Asta e stânta de Da, asta. și acum ei, georgenii, fiind un Da. popor foarte... Da, deci era și înainte Ștefan Sminda de la Sfântul Ștefan, după aia au venit rușii, au schimbat numele în Kazbegi și din 2006 s-a schimbat iar în Da, da. Ștefan Sminda. Da. Păi cam din 2006 s-o cam rupt mai mult legăturile. Da, atunci s-a schimbat și steagul în 2008, parcă a trecut la steagul actual. Aici e un centru info. Multe steaguri, uite, Da, uite și steagul României. lângă America. Deci magneți. Uite, există... Gestuluri. Da, da. Dar tu este autobuz. Da, în fiecare zi. Ce tare, că la Trusova Valley e mai departe, e la vreo, 12 km pe aici. Astea sunt cheile alea de care ziceai tu? Da, e valea și pe aia încep cheile, cred. Uite acolo scrie, plecările. În fiecare zi de la 9 la 7. Da. Am ajuns și la centrul de vizitare al Parcului Național Kazbegi, că e un parc național, de fapt, Kazbegi. Uite, asta e trusul cu travertin. Da, da, aici e trusul, cheile trusul sau vale, nu? Că Da. Și Daria Ligorici. nu știu că e deschis acum. Am uite că e cineva înăuntru. Uite cum se vede cerul acolo la muntele Kazbegi. Da, hai să mă punem în partea aia de pe biserică. Da. Nu știu dacă... Nu i-am văzut niciodată așa. Se vede așa unghiul. Da, are 5.000 de metri. Și bisericuța acolo. S-a făcut deja seară, Da, aproape. ne-am luat pâine, Da. Și... mergem spre casă. ne-am luat brânză, trebuie să ne mai luăm roșii. Aia mâncăm azi, roșii, brânză. Da, drum spre casă, sper. Mâine probabil ajungem la bisericuță. Nu știu, se urcă cam o oră, jumate sau cât era. Nu știu așa departe, acum știu cum e traseul, de cât de mult ocolește traseul. Dar e foarte fain poziționat acolo. Da, dacă o vezi drept pe vârful Kazbegi și spre toate crestele din jur. E destul de mic așa satul. Da, micuț, da. Asta e centru, cred. Asta e tot, aici e da. centru și- Acolo deja e altă localitate. Imediat lângă Stepan Sminda se află satul Ghergheti, deasupra căruia se înalță biserica Sfânta Treime din Ghergheti, de departe cea mai populară atracție din Kazbegi. Biserica se află la 2170 de metri altitudine și a fost construită în secolul al XIV-lea. În a doua parte a zilei, ca să evităm căldura, am pornit pe jos de la cazare spre biserica Ghergheti. Există un traseu marcat care pornește de la ieșirea din satul Ghergheti și care te duce până la biserică. Nu e un traseu dificil, e scurt, se parcurge în circa 45 de minute, o oră în funcție de ritmul de mers. Se poate lua și taxi până la biserică, pentru că există drum asfaltat, dar chiar și localnicii preferă să meargă pe jos. Îl consideră un fel de pelerinaj. A existat chiar și un proiect în epoca sovietică de a lega Stepan Sminda de biserica Ghergheti cu o telecabină, dar proiectul a fost respins de comunitate. Am mers cam un sfert de oră am mers deja. 10 minute. 10 minute și acum intrăm în Ghergheti, localitatea de la baza bisericii. Se vede acolo sus. Și muntele Kazbegi e în nord. Acum, da.
Am ajuns la marcaj aici, e bandă roșie pe un stâlp și se continuă pe acolo pe undeva. Destul de abrupt, așa, pieptiș pe lângă stânci. Și aici e capătul Sătucul sau ce ăsta, Ghergheti. Acolo în față e ceva ruină de turn sau nu știu ce a fost. Și o să urcăm pe lângă el. Uite ce frumos se vede! M-a impresionat muntele ăla din față. E toată creasta așa ascuțită, nu numai un munte. Da, și izolat. foarte stâncos așa și... Oricum e și foarte friabil, că uite, exact din astea, așa. Da. Uite. Acum nu-ți strica talpa doar ca să demonstrezi că e friabilă. Uite, se vede, uite cum e asta. Da, și Niște se lame. rupe în două. Hai să mergem, că e cald. Tot înainte. Asta e o țeavă de apă, conductă de apă. Cred. Cum? Marcajul, da, uite. Mai vechi, dar este aici, bandă roșie. Mai avem puțin. Acolo e biserica. Da, ocolim așa. Da. S-a mai mers. Mie îmi place traseul ăsta. De ce îți place? Că e așa foarte faină priveliștea. E un pic abrupt, nu zic, dar nu-i greu. Gata, am ajuns aproape de biserică. Mai avem ultima urcare și suntem sus. Și acum a intrat soarele în nori. Ce bine. Da, și muntele Kazbegi e în nori acolo, în față. Aici e drumul care merge spre biserică, drumul de mașini. Aici trebuie să vii dimineața, de vreme. Asta e și dimineața când urcăm. Dar ce frumos e. Uite, n-ai voie cu drona. Da. Probabil aici deasupra bisericii, ca în rest. Da, pe aici, unde chiar e clădirea. Oh, ce de lume. Aici e grup. Dar pe unde trebuie să intrăm? Juego a los dioses, lo entregó a la humanidad y lo ataron a este pico. Pero
Se vede tot de aici. Da. Și Ghergheti și Ștefan Sminda. Da, și uite, puteam urca și pe aici și pe acolo. Ce frumos. Da, și mândră din față mai ales. Deci traseul de urcare nu e foarte dificil, cam o oră am făcut, dar așa lejer. Da, că ne-am După tot oprit poze că era cu- foarte cald și nu-i greu. Ce fain să fii și seara, e mai fain seara, parcă. Acum, de dimineața? exemplu, e răcoare deja. Dacă Da. stăm pe loc, probabil o să ne ia frigul. Și dimineața e frumos pentru că soarele răsare din spatele nostru, cum e acum, stăm acum, și atunci se vede frumos pe Cazveghi, pe vârf. Da, Acum e soarele fix acolo apune și atunci... vârful e undeva acolo, doar că e soare și nu se vede. Aici e drumul care urcă la biserică și undeva în față pe munte se urcă spre Ghețaru, unde o să vrem și noi să ajungem. Acolo e o parcare și un camping tot în față. Deci m-am băgat fix într-o balegă. Ești norocoasă. Hai Așa că hai să coborâm. coborâm, da. Am schimbat traseul, coborâm pe altă parte. E un pic cam abrupt pe aici.
Dar ar trebui să ajungem acolo, pe lângă zidul ăla, pe lângă care am urcat. E mai abrupt decât celălalt. Da, eu urcam pe aici. Nu știu dacă e mai scurt sau nu, dar... Nu e scurt, dar nu neapărat faptul că e abrupt, dar sunt destul de multe pietre mici și pământ care, na, n-ar merge. Asta e drumul care urcă tot spre biserică și așa în serpentine. Și mai avem ceva de coborât. Da, am vrut și noi să luăm pe altă parte, dar era mai bine pe unde am urcat. Asta e așa abruptă și are pietreșul ăsta care alunecă. Dar nu mai avem mult, teoretic, până dăm în celălalt traseu. Deci, pe acolo, pe undeva, trebuie să coborâm până ajungem jos. Și ăla e drumul pe care am urcat. Pe aia zic că puteam noi să venim frumos pe acolo, așa? Te-ai pus aici la crucea lui Nino? Da, drumul ăsta pe care am urcat era super lin. Dar nouă ne-a trebuit ăsta. Foarte în pantă. Ăla e marcaj, aici scria cărare către sat. Păi da, trebuia să iei pe marcaj. Da, corect. Noi am mai zis pe vlog, cred, de când suntem în Georgia, de crucea lui Nino. Era o femeie din Capadocia care a dus creștinismul în Georgia. Și avea două bețe, unul drept și unul strâmb și cu o șuviță din păr ei au legat cele două bețe ca să formeze o cruce și de-aia crucea e așa. Aia știu, da. Am ajuns la poteca principală, cum se spune. Deci mai avem vreo un sfert de oră și suntem deja la... Nu, mai repede, aici gheți 5 minute. Suntem în satul nostru. Cam asta a fost plimbarea pentru seara aceasta. Ne vedem de pe următoarele trasee. Da, vrem să mergem la Ghețar, dar traseul e foarte lung, o să vedem dacă ajungem. O să mergem înspre Ghețar, dar vedem dacă ajungem sau nu. Așa că ne vedem data viitoare.